Sunt de acord cu domnul Stancu și eu, atunci când a trebuit să dau dreapta întâi, dintre a 7-a între 8-a, am avut dintre 8-a între 9, am avut de ales între Sadoveanu și Negruță. Trebuie să recunosc că am ales Sadoveanu. De ce? Dar nu e mică. Nu e mică, mai ales nu e așa. De ce? Pentru că atunci, eu copil fiind, foarte copil fiind, mă uitam la elevii de la Negruții, văzând-o în uniformă, așa cum a zis și domnul Stancu, foarte serios, așa, parcă nu puteau zâmbi niciodată. Eram un mare fan al lui Michael Jackson atunci. Și nu știu dacă știți voi, în perioada aia se purtau pantaloni scurți și șosetele albe. Pentru a dansa ca Michael Jackson. Și am zis atunci, nu mi-aleg Negruții, mi-aleg Sadoveanu că pot purta pantaloni scurți și șosete albe și să dansez ca Michael Jackson. Asta a fost alegerea mea. Bine, dictată de anumite copilării din acea perioadă. Părinții au avut un rol mai sever în acest punct de vedere, mai hotărător. Am ales Sadoveanu și nu mi-a părut rău, pentru că am întâlnit o doamnă profesoară pentru căruia îi port un respect deosebit chiar și astăzi, au trecut aproape 20 și ceva de ani de atunci, domnișoara profesoară Chirica, o profesoară de istorie de modă veche, ceva mi scurg așa pentru cei care cunosc literatura română, dar care a reușit să mie, ca un tânăr așa, mai mult decât poem în acea perioadă, să-mi imprime respectul pentru istorie, într-o manieră foarte originală, nu mai în amănunte, nu vreau să vă plictisesc, dar a reușit să-mi imprime dragostea pentru istorie și, în general, pentru obiectele umane. N-am fost un fan nici al matematicii, nici al fizicii. De altfel, țin minte, culmea, țin minte din perioada mea de liceu, țin minte numai numele profesorilor care m-au marcat așa, într-un mod mai puțin plăcut, matematica și fizica. Dar amintirile bune se uită, amintirile mai puțin plăcute se imprimă așa undeva subconștient și îți aduce aminte mai târziu, la perioada amintirilor, îți aduce aminte cu nostalgie și cu plăcere, dându-ți seama că acei oameni au găsit puterea de a te înțelege, de a vă înțelege până la urmă pe fiecare dintre voi și de a găsi calea cea mai bună să scoată ce este cel mai bun din voi, să vă găsească calea pentru viață. Iată, astăzi, cu foarte mulți ani, legat de acea perioadă, am scris o carte despre istoria noastră, a poporului român, pentru care mulți dintre voi nu știu cât înclinație aveți, dar sper să aveți norocul unei profesoare de istorie, așa cum am avut eu în această domnișoară Chirica, pe care nici astăzi n-am uitat. Pentru cei care se gândesc la perioada celui de-al doilea război mondial ca o perioadă de conflicte și de lucruri mai puțin plăcute, mă uit în sală și văd foarte mulți tineri care în acea perioadă, chiar de vârsta voastră, au reușit, prin micile lor puteri, să ajute, hai să nu zic țara, că ar părea prea didactic, să ajute pe acei oameni din jurul lor. Acei oameni din jurul lor care erau în suferință, le-au adus alinare, le-au adus cuvinte frumoase, pentru că, de multe ori, indiferent de cât bogăție și terminologie în jur, o vorbă frumoasă, spusă la timpul potrivit, face foarte mult. Trebuie să învățăm să spunem lucruri frumoase, chiar și în perioade urâte. Trebuie să învățăm să ne purtăm frumos, chiar și atunci când socotim că nu este necesar sau considerăm că, datorită unei impetuozități mai tinerești pe care o avem cu toții și ne aducem aminte cu toții, considerăm că nu este necesar. Acești copii, pe care în studiile mele i-am descoperit, m-au uimit prin maturitatea lor. Nu o maturitate adusă de vremuri. Ca orice părinte, în acea perioadă, foarte mulți copii, foarte mulți părinți își protejau copiii, dar au reușit acești copii să se ridice în acele momente la un nivel pe care uneori nici maturii nu-l ajung. Acest lucru vă doresc și vouă, să vă ridicați la un nivel de maturitate deosebit, în momente deosebite, pentru că niciodată nu o să știți ce este în voi decât în momente de maximă încordare. Atunci când totul este ușor, când totul vine de la sine, nu mai apreciați lucrurile la valoarea lor. O să întâlniți în viață situații mai mult sau mai puțin plăcute,
Tocmai de aceea e bine ca acum în copilărie, sau, mă rog, în prima voastră tinerețe, să vă pregătiți frumos pentru viață. Este tot ce vă doresc în această zi a voastră. Vă mulțumesc! Are cuvântul în bibliotecă.